Hai cum uit. Pisoi! Bună dimineața, puii mei! Astăzi o Bună dimineața, chat. toată ziua, nu o să vă zic de la început ce facem, pentru că nu știu nici eu. Hai să mergem. Unde? Nu știu. Și pentru tine. Ia vedeți unde am ajuns. Uite acolo. Lasă-l pe ăla. Cine e ăla? N-am treabă. Vreau să mă prind cu ăsta. E al tău ăsta, mă? Dau ție cadou dacă Zi, mă, e al tău? vrei să dau ție cadou. Ai cheia aia la el? Nu ai? Ăla în fața blocului nu l-ai văzut? Oh. E canamul? Ăla n-am permis, de la asta ai permis? Cum mă, n-ai permis de el? N-am permis. N-ai permis de mașină? Da. Ai permis de mașină? L-am luat. Bă, du-te în p***a mea că tu ai dat șpagă la gabă. Vrei eu să-ți ai permis înapoi? Ia-i înapoi. Păi să nu știu cu cine să dă mână. Bă, sunt omul care i-a fost luat permisul de 70 de ori. Păi da, dar ți-a luat pe contravenție. A, și tu l-ai pe droguri. Pe penal. Bă, ce terminat e! Salut! Eu mă șmecă la Albert Năbănu. Cumpăra. Nu mă interesează. Number one, aveți grijă. Cine îl deranjează, s-a terminat șmecheria. Punct. Special pentru Bisoi și pentru Albert și pentru Ok. number one, da? Nu Ia. ce, fii atent. Fine sare la voce. Doi, mama mea vă mulțumesc. Albert, mi-ai dat viața să trăiesc. Scoate-mă ceva din buzunar. Pe pământ ca să iubesc. Toată viața întâi. te iubesc. Of, că tu ești măicuța mea, mama mea, măicuța mea. Mi-ai dat viață și ai trăit. Of, mamă, te iubesc. Bă, tată, tu l-auzi pe Cocea! Nu l-auzi cum cântă! Orice, până la mama mea. Băie, doamnă, orice. Of, nu vă lău asta ea. Că și măicuța mea frumoasă. Cine? Cântă-i lui tata. Domnul Vali! Ceva puternic. Da. Ia. Are părul vechi. Da? E tu ești fresh, a? Bine ai venit acasă, bine ai venit acasă, tatăl nostru norocos. Ai venit, tăicuțul meu, că era trist sufletul meu. Oh, câte lacrimi am vărsat pentru tata, durerat. Ok. Am plus mulți în zile să te văd, o copile. Ai venit, tăicuțul meu, martor mi-este, of Dumnezeu. Nu așa, Dumnezeu. Mamă, o mașină. Nu mai dai. Nu mai dai la giveaway. Atât, da. Și-a dat tată. Dar asta are geanta aia. Dar de ce e geanta mereu după tine? Ăla-i cântă și acolo tata. Nu-mi place mie cum stă. Bă, nu mai fac, ne bate joc de YouTube. Bine, ia, nu te speria. Ce e acolo? Ah, e cu veu, am crezut că e pe piele, așa. E puțin frig afară. Dă sunetul mai încet. În stânga doar. Doamne, mă, că să joc. Dreapta. Asta vrei să fii? Asta. Seamănă cu tine? Se accelerezi sau nu? Nu, dar frâna. Aha, ok. Ce prost, bro. Dă-le bombe. Stânga! Dar intră într-o de-asta în care nu mai ai control Uite ce conduci, face așa. de mașină. Cred că trebuie să dai puțin de volan. Doamne, ce căcat. Ah, da, mă. Da, că el are cursa scurtă, gen. Da. Păi și de ce a făcut așa? Da, nu e cum imaginam eu. Vezi cum mă duc? Cu mâna? Dă-i de la care e Tesla. Poate... Nu! De la boost! Mamă, cu tu l-a luat, ești firesc? Băga mea și picioarele în ea. Hai mă să dăm o tablă. Bine. O tablă. Tot locul 3 am scos. Deci am plecat de la Albert și am vrut să merg la Dristor Steakhouse. Și am primit telefonul minunat de la domnul Zbâr, în care mi s-a zis, bă, nu vrei mai bine la Duman? Păi normal că vrea la Duman. Și aș fi putut să răspuns așa ceva, corect? Și am venit la Duman. Bravo, ce e asta? Aveam ieșit de la Duman. Nici mă interesează de Duman pe mine, ca să înțelegi. Pentru mine Duman nu mai e. Dai tu Dar primul. de ce? Nu, da? Da, dai tu primul ca să fii sigur la tine. Vreau și eu, vă rog, un McFlurry cu caramel și Kit Kat. Da? Dar de ce râdeți de comanda mea? Așa, și mai avem un McFlurry mai special. Vreau un McFlurry să... Poftiți? Nu cu 4, stai că e mai puternic.
Cu 5. Nu, stai, lasă-mă să termin, fii atentă. Deci Ia. erau un McFlurry, fără nimic în el, și în alt pahar, caramel. Păi până să umple. Nu pot chiar până să se umple, pot 4 formații sau 5. Haide 5. Bine, mersi frumos. Doamne. Coi. Vreau să zic că la următoarea fereastră. Ne mai aștepta nimic. Bă, super. Da la câmile. Ce? Bună? Mi-a apărut pe TikTok sau ceva gen când mâncați voi. Da? Acolo mâncam. Aici a fost ultima oară. Activează-l. Da, și tot cu mine ați vorbit. Ia mă, fă Cât de viața. mult te pune să umple acolo paharul? Da, ți-am zis, un pahar cu înghețată și unul cu caramel. Nu se poate așa ceva. Mai merge? Până să umple paharul. Deja sunt 25 de lei, cred. Nu pune 10. Lasă atât. Ai, cam ajunge. E 10 lei înghețata. Să moară tata. 50 de lei, 2 înghețate. Stai mă să te bun. Vrea să plece. El vrea înghețată. Ia să vedem. Mamă, ce lucrare e aici. Ia ce se uită el. Dar vezi intrusul? Uite paharul cu... Doamne. E plin? Da, e buză, e în buză. Doamne, chiar i-am pus cu aia. Buza paharului, uite așa, el a ras. Dacă pun pe locul e drept. Ai ghisit un sec. Bună? Rămâna. Te rog. Așa. Și... Și lingurița pentru caramel. Nu că o să-l torn. Wow. Și fierbinte. Păi așa e. Ah, Seara frumoasă. La fel, mulțumim. Nu se poate. Dă-i înainte. Vezi mă. Doamne. la masă. Hai. El stă la poze, dar nu știe ce-i dau acum în înghețata. Sau să mașină. Pare răcoare. Nu, mașina are tot hazul. Da. Mamă, cât înghețată e. Da, cred că... Mamă, uite, așa trebuie să fie. Simplă. Wow. Dar ai grijă cum îl desfaci, că el are ras. N-ai cum să-l desfaci. De ce? Wow. Stai. Mamă. Nu se poate. Uitați-vă cum arată. Cât a zahărul e acolo. Iau guriță. E divin. Băi, ăsta e visul oricărui copil din România. Era visul copilăriei mele. Îi Da, dau? pe bune. Și mie caramelul ăla, insane. Dar dă mai aproape caramelul să-l văd. Dar nu tot, că o să-l vezi și în mașină. Nu, să părți așa. Sau nu. Să pui îngheț... Ce? Fii atent. Că aia nu poți. Băi, ești prost. Nu! Nu! Gata, Rava! Curge în mașină! Doamne! Bă, bă, cât mai e? Vrei și tu să spui? Pune-ți, hai. Mamă, ce fierbinte e. Ia. Doamne, nu pot să cred că chiar i-a dat. Încă e plin! Doamne, e o nebunie Rava cu aia. Doamne, așa ceva. Gaură pe mijloc. Și în gaură, Îi mai dai? în gaură returnat. Rava, gata! Rava, gata! L-ai pus pe... Bă, mori! Nu mânca. Bă, bune, nu mânca pe tot. Bă, pe bune zic. Acu e înghețata perfectă, pentru că o să dai așa. Dar uite, e coagulat. Coagulat. Nu mănânc pe tot. Nu se poate. Extraordinar. Bă, faci diabet. Ce subiect dezbatem astăzi? Nu știu. El e focusat pe altceva. Kilogramele. Este o unitate de măsură. Nutriția. Ce părere ai de... Ce părere ai de dieta oamenilor din România, copiilor? Am ce de focusat camera. Tu susții curele de slăbire? Da. Se vede, da. Grama, cred că să ajungă un copil normal. Vrei să vorbesc din experiență? Cum consideri tu? Copiii, cum e ție? Pe astea. Bă, cât ești copil? Așa. Ai furat? Un pic, dar e prea dulce. Cât ești copil trebuie să mănânci orice. Dar mai, ai aproape 5 de ani. Ai 30 de ani. Tu știi ce înseamnă ca fiecare gură din înghețată să fie perfectă? Ce înseamnă azi? Băi, Gogule! Aia nu e înghețată, aia e caramel. Nu. Știi tot caramelul de-l pusesem? Nu mai e. Nu cred. Am pe bune, gata. Din caramelul să-l pun așa în cup holder și bea până acasă. Uite că nu mai e caramel. Cum adică? Câte calorii crezi că e normal pentru un copil să mănânce? Rava! O bere! Stai să zic că îl dăm pe jos.
Câte calorii? Ce? E, de la urgențe. De ce te-ai speriat așa? Eu nu vedeam ce faci acolo. Bă, ăsta care merg cu lingurița. Liniște, hai să lăsăm să se bucure în moment. Gata, zic. 2 săptămâni. Nu o să mai mănânci dulce. Da. Vorbesc serios. Doamne, Păi mori. nebunește asta fără dulce. Gata. Atâta mai e? Da. Doamne, cel mai bun lucru din lume. Care să fie? Dieta zilnică a copilor tăi. Ce să înceapă? Ce vor ei? What? Nu. Trebuie să le faci o dietă. Pe copiii tăi n-am apucat 10 ani. Tu ce dietă aveai când erai mic? Eu? Da. Eram foarte de așa. Deci de-aia știi că se poate la pahar de caramele de aici. Sunt orb, ce se întâmplă? Dragule, dacă îți cumperi o husă, te înscrii automat în giveaway cu Tesla Model 3. Dacă nu... Să facem carne? Cardio! Cardio. Rava, oprește-te. Trebuie să zic ceva. Ia. Doamne, mă, eu chiar... Bine. Dacă aerez puțin. Ai mâncat un pahar de caramele, ești prost? Nu e adevărat. Rava! 23.000 de pași azi ești pe ăsta? Da, boliu. Ai în barbă mult. Mamă, n-avem șervețel? Te-aș trimite să-i cer, dar mie că... Calorii 850. Am o problemă. Care? Vreau apă. Oh, așa mare! Lasă-l! Nu merită! Zici cineva apă! Borsec, știți, iubesc. Sponsorizați-mă, mă, și pe mine. Dați-mi, vă rog eu, Borsec. Eu beau Borsec de când m-am născut. Și Arava. Dați-ne o 80 de litri de apă. Da. Dați-ne, mă, 10 baxuri să ne facem de cap cu ele. Dați-ne ceva să ne motivați. Borsec. Borsecul, da, și eu beau. E W. După caramelul ăsta. E că e și nutritivă. Cu minerale, cu de-alea. O borsac. Are sugar crash din ăla. Doamne. Au! Ai adormit de la zahăr. Mă odihneam. De ce mai scuiba pe tot? Hai la o leacă de cardio. Rava, mergi înainte aici. Ce e aici? Ți-am zis că... Cardio. Unde mă duci? Suntem în partea neagră a Cosmopolisului. Da. Mergi în față. Ia. Văd la lume în casă. Chiar îs curios să nu se duc. Tot Cosmopolisul vezi la lume în casă. Duc la cam în casă, bro? Habar n-am unde suntem. Aici Ia. sunt casele de 1.000.000 de euro. Tu n-ai fost niciodată? Nu? Deci ești superb, o să-ți placă rău. Mergi în dreapta. Dreapta? Da. Mă las pe dreapta, vezi. Lasă-te pe dreapta, da. Astea, scârție. Pe aici cântau odată niște băieți. Erau așa în față, ziceau toate fetele. Uite, What? Tesla, Fiat, Tesla. Și când ieșim aici în capă, ne lăsăm pe stânga. Te vrei să mă duci? O să vezi. Stânga și prima la stânga, repede. Stânga și tai Da, stânga. deci ții volanul stânga, ține stânga așa. Da, ai călcat un copil. Bun. Și aici What? stânga. Amuzant, gen. Aha. Aici unde scrie nou parcați. Da, exact. Haide. Ce? În locuri neștiute. Aici ne lăsăm în față, încolo, așa. Eu ale întunecate și sunt doar cu tine. Nu-mi place. Ai încredere, ai încredere. Hai că încredere. Nu mă atinge. Mă, pixeli. Pe aici. De ce? Mă, la pixeli. Frumos în față. Îți place ție. Îți place? Da? Rava, Da. fii atent. Haide la piscină. La piscină? Simt că tu ascunzi ceva. Rava, uite-te în umbră. Nu. Ce asta? Oh, nu, bro. Ce asta? O omoară cu aia. Nu. Piscină? La piscină. Haide. La piscină? Aici? Mai jos, pe ponton. La rocă piscină cu aia. De fundătură? Stai jos, stai jos, stai jos. Doamne. Jos, Joc horror. stai jos. E sigur că e ok să stau aici? Stai jos pe șezlong. Pe ăla. Pe ăla. Îți voi da un număr. Atenție, e șansa ta să scapi. Îți voi da un număr. Îl vei suna și mi-l vei aduce aici. Pe omul cu care vei vorbi la telefon. Nu-ți fie frică. Pune mâna pe tine, boule. Alo, Mihaela. Rav, ajutor. Nu-ți fie frică. Ce vrei, Nu, Rav? Trebuie să vii pe ponton. Și
pontonul, mă? Pe pontonul de la Cosmopolis. Nu știu Îi unde dai e locația. Îți dau locația. Spune că ești în pericol. Sunt în pericol. Ce ai, mă? Doamne. Sunt amenințat. Îl omoară pe Rava cu aia. Vă dăm locație. Îți dau locația acum. O să vin cu mașina? Da. Cât de repede. Cât de repede. Bravo. Cum îi dai locație? Îi dai locație? Intri pe WhatsApp și îi dai locația. Să nu te uiți în poze. Avem și noi ale noastre. Ok. Da. De ce ai spus te iubesc? Ți-am zis să nu te uiți în poze. Da, din nou. Gata. Nu mai tremura. Nu. Ăsta-mi ești. Ăsta-mi ești. Arma este încărcată în momentul de față. Arma este încărcată. Cere scuze. Cere scuze. Cere scuze. Gândi-le. Mamă, film horror. Nu fugi. Nu fugi. Telefonul tău e la mine. Da? Așa joci? Dragule, dacă eu am tras, tu ai murit. Ai auzit? Ai auzit? Da. Hai, mă, salva. Hai, pune în gât. Doamna Mihaela. Gândi-le. Bă, ce probleme ai? Ești amenințat cu pușcă. Bă, Nu încerca să fugi. Vină după mine. Îl gândi la o armă, ești prost? Nu încerca să fugi. Nu după mine. Pe plajă te vreau. Pe plajă te vreau. Pe plajă am zis că te vreau. ok. Haide, haide, haide. Dacă ai fugit, am tras. Ai pus capcane? Ce e asta, mă? Haide, nu încerca, nu încerca, mă, tu cu cine încerci astea? Nu mai atinge. Nu te mai atinge? Scădem Sibisoi. Haide la bar. Nu? Ce faci? Am ceva. Ce ai? Ia. Ce faci cu skateboard? Vei vedea mai încolo. Hai la bar. Suntem doi în jocul ăsta. Ce? Hai la bar, am zis. Hai la bar. Ok. Stânga. What? Bun. Ascultă-mă. Dacă încerci să faci mie rău, o să vei face ție rău. Eu nu sunt singur aici. Ai pe cineva mai are în spate. Da. Pe cine? Ha? Nu! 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 Stai pe loc, trag! Pușcă-l. Trag! Voi trage! Mă arunc. Voi trage, nu! Mă arunc. Voi trage! Nu merită. Haide încoace la bar. Haide să stăm de vorbă. Atenție! Doamne. Arma este încărcată. Dacă tu mi-o vei aduce pe Mihaela, tu vei scăpa. Ok. Spune-i să se grăbească. Unde ești? 5 minute, bă. Prea mult. Hai mai repede, suntem în pericol. Cum ar fi să te salvezi? Ia o armă cu tine! Asta! Asta! Nu! Nu! Oh, nu. Se pare că rolurile s-au inversat. Nu vrei să faci asta. Adu-mi-o pe Mihaela. Nu vrei să faci asta. De ce? Nu vrei să faci asta. Atenție, eu nu sunt singur aici. Nu faci asta. Nu! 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 Vreau să te văd cum dansezi. Dansează. Mai cu viață. Și mai multă viață. Și eu cu tine, și eu. Asta ai vrut să faci. Auzi cu aia. Crazy. Cine a luat arma? Probabil ai fost mai deștept de data asta. Da! Dar nu uita. Ce să uit? În spate mereu e cineva. Wow. Alo? Am ajuns și nu știu pe unde te iei. Vezi mașina noastră? M-ai speriat. Nu vezi mașina noastră? Trebuie să cauți mașina noastră și acolo trebuie să parchezi și e o uliță. Și intri pe jos, fără mașină. Orice mișcare greșită, vă omor pe lângă. În genunchi! Pune-te pe cap, să nu te să vezi nimic. Doamne, s-a beșit cu aia. Mihaela! Vino! M-a capturat! Mihaela! Mihaela! Cine te-a capturat? Bisoi! Unde? Nu știu, Unde e că l-omor? m-a legat! Nu cred. Scapă-mă! Stai. Am luat arma. Am luat fierul. Și unde e? Nu știu, m-a legat aici! O, dar ce armă luat, ești prost? Aia chiar e armă. Ce-a făcut? Ce-a făcut tine? Îmi pare rău. Nu! Mi-a zis... Să ce? Să mă omor pe mine? Nu te mișca! Mi-e frică. Ce mi-ați făcut?
Ce faci? De ce ai făcut? Aruncă ce ai în mână. Nu vreau. Aruncă ce ai în mână. De ce? Este încărcată. De ce vrei să mă omori? De ce mi-ați făcut asta? Rava? Eu am avut încredere în tine, m-ai sunat și am fugit efectiv. Oamenii mi-a făcut sketch. Da, poate că sunt liber. Dar ce? Ți-am Îi zis. zbor creierii dacă nu Nu. duci în 3, Stai. Rava? 2, Uite-te. la ce? Ia. Și ce facem? Nu. În genunchi. Nu pot să cred, bro. Iar îl omori. Nu. În drumul ăsta nu. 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 Îl omor eu, înainte. Ce faci? Lasă-l. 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 Eu ce fac fără el? Pleacă de aici. Vrei să te Ce o salvezi? să faci, bă? Ce o să faci? N-ai ce să... Ia-l Eu tu. vreau să te salvez. Nu, mă, nu. Ia-l tu. Nu. Ia-l tu. Nu. Ia-l tu. Ia-l și omoară-l. Că Omoară-l. meriți soarta. Omoară-l. Acum. Nu! Dacă el a murit, ce înseamnă asta, nu? Ha. Și tu. Să moară și el? Și am scăpat bazma curată. Dar din nou nu știți că eu am puterea de a reînvia pe cineva. Și te reînviu pe tine! Bă, voi nu înțelegeți că asta nu pleacă fără Da, din mine. nou! Opriți, mă. Mățiști. Dacă tu ești moartă și rămâi moartă. Nu mai vii după mine. Papu.